3 ore. Cam așa. Ce acasă e? Bine, trebuie să trebuie vreo 2, uitat? Eu mă, dar tu azi ai lăsat chiștoacele aici. Asta e 2-1, nu? Ce-am lăsat eu? De cine? Era la plin chiștoace. Hai de ce? Bună asta. Nu mai pot să... Și Mădălina Manole, voi aveați în cameră Mădălina Manole? Da. Ce aveai? Aia, tu ne bucură. Ia zi cum ce. Da, au fost și seara, au fost și seara. Nu știu că e frem. Zi de Vrei să aduc versurile? Uitai și uitai să mai respiri. Și ca orice alt bărbat îți plăcea să fii purtat. Dar eu cred că n-ai iubit cu adevărat. Mă gândesc la tot ce-am trăit. Și mă întrebam să mai zâmbim, nu știu. Păi vrei versurile? Da. Ba, Eu știam ce mult te vreau, dar prietenii spuneau că tu nu vei renunța nici la ea. Tu n-ai avut curaj, tu n-ai avut curaj, nici chiar de dragul meu. Mai întrebat mereu de ce lasă n-am putut. Nu știu care era acordul, nu contează. Tu n-ai avut curaj și m-ai pierdut cândva. Nu mai pot fi a ta, acum eu văd pe viața mea. tu n-ai avut. Suflet gol, de unde eu credeai că vai pereche și un suflet văzit. Suflet gol, într-un căzut căzut. Eu credeai că ai pereche. Nu așa. Ba, da. Ai crezut în și ai dăruit tot ce aveai mai spune. Știi de ce v-ați despărțit? Cui să-i cere ajutor? Nu te plângi oricui, nici pe el nu se vadă ce-a lăsat în urma lui. Suflet gol, de unde eu credeam că ai pereche și un înger păzitor. Suflet gol, în zbor căzut. Purtatul de iubire. Credeam că ai tot și ai pierdut. Și-am pierdut. Am pierdut. Hai, gata. Și Da. Morena. Ce mai întâmplă? Morena. Baila, morena, baila, Santoro. Baila, morena. Dar făceai acordurile alea pentru papa la mare. Da, că corzile. Cu ce am corzile? Distracție și soare, m-am îndrăgostit lulea, am aflat ce-i dragostea. Ai, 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 la mare, ai, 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 la soare, ai, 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 cu tine, e bine. Și atât? Da, ce am să de Păi ce mai era altceva? Ce o să râdem de tine? Ce o să râdem noi de tine? mine, eu râd de mine. Nu, noi râdem de tine și o să râdem și mâine. Vreau distracție și soare, m-am îndrăgostit lulea, am aflat ce-i dragostea. Ai, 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 la mare, ai, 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 la soare, ai, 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 cu tine, e bine. Mă ține glasul. Urșule, ce tu te E prima iarnă când vii la mine, nu te mai
să pleci, aici avem microfon. Așa e așa? Ba da. Ce tână ești, e prima iarnă. Pumii în gură, plângeai când te dădeam cu capul de bordură. Plângeai când te gândeam întâmplător și nu știi că vreau să te omor. Aici era bun. Adu-și mie ceva de popat. Când ai plecat, ai luat cu tine o parte din inima mea și m-ai lăsat o amintire ce n-am să pot uita. Ai fost iubire sau minciună, răvoie gânduri curat, depărtarea să te ajungă, fiindcă ne-ai lăsat. Ce să-ți spun la revedere, n-aș mai avea niciun motiv, adică vreturile cer, căci te-am pierdut definitiv când te-am văzut ultima oară. Știam și eu, știai și tu, și ai plecat cu tot cu gară. Deci trenul nu mai există acum. Hai, tai-o. Care-i în tren, care pleacă să mort. Refocșan, nu? Clar. Trenul acționerat, șansa 106 lei, rapid, scuze. 661 lei, rapidul nostru. Trenul rapid. Asta că Trenul rapid, șansa 161, din direcția. București, Ploiești, Buzău, sosește. Vezi. Ei, căcat, Ișa. Morel. Și cu turgarme. Sosește în stație peste. Sosește în stație peste 5 minute Și va pleca în direcția Tecuci. E pe Tecuci, nu e pe român? Nu, pe Tecuci. Tecuci, Bârlac, Sascut, Vaslui și Nicolina Nor. Tecuci, Bârlac. Tecuci, Bârlac, Sascut, Vaslui. Și s-a scurt Visescu, Sascut, scuze-mă, Crasna. Eu sunt partea elaltă, eu am zis că sunt părâtă cu romanul, dar nu cred. Hai, cheamă. Hai, lasă-mă despărțirea acum, mă despart acum. Dar ce Vezi, băieții ăștia, eu despart? trebuie să acasă. Bine. Păi, de unde e Roxana? Nu-i? Nu, serios, ziceți-mă lui Roxana să vină. La telefonul meu la ea. Să aud eu. E acolo. Care-i tren, care pleacă, despărțirea iară sosit. Lăsăm luna să ne lasă-le acușa, deci lasă-le acușa. Jimba, 3 secunde să vie! Da, o să zice eu cu promisa. Cum? Ce o să ne vin? 9 minute, Da, 9 mi-a adus mine. Da, îți fă mie și eu mă bag no în mesaje, no cry. Dă-mi eu... Hai, te rog frumos. Nu știu, Da, da, da. Hai, nu pot să Păi spart eu. mulțumesc, copile dragă, Pentru faptul ce ai făcut, eu vreau să te înainte. Doar pe tine o să Să te... Ce domnule, să mă cer. Un roz de piele, tăculeț. Dă-l dău, dă-l dău! Bă, da, a apărut episodul nou, în seară. În seară a apărut episodul nou. Zic că-i spart capsula. Domnișoare, domnișoare. Hai, deci nu Stai, iată! Poți să spart capsula? Mai trage-le, nu știu pe aia o spargi. Da. Se sparge greu de asta. Să o crezi tu, dacă n-ai mână, ce să facă? N-am mână că nu e tot. N-ai rezistență în degete. Ți-a crescut bărboana. Aha.
de asta? Da, cât de cât. Dar nu știu, începe. Dar nu știu cum începe, nu știu Ce melodie? Tu, Iliada, eu, Odisee. Ai, mai prea frumos. Te-aș fi iubit cum n-am mai fost. Dar un soldat Zici mie, dar tu știi. dar uite plouă fără rost. Iar nu trebuie la întrugare nu știu cum, când nu vin așa cu și răcim cu același ce sensul. Ne răscolește timpul femeie pe un peron vechi de gară. Tu, Iliadă, eu, Odisee, Ce-ai venit la mine? scrisă de mult într-o vară. Dar ăsta apare pe motucălea. Hai că m-am plictisit.